România are o datorie de 100 de milioane de euro față de Agenția Spațială Europeană. În ultimii 5 ani trebuie să plătească 60 de milioane până în octombrie pentru a avea iar drepturi depline. Suntem la granița cu războiul din Ucraina, așa că tehnologiile spațiale de securitate sunt indispensabile. Institutele de cercetare și marile companii deja aduc pe piață componente ale misiunilor internaționale. Acest echipament de navigație autonomă poate fi folosit în zone de război. Acest rover folosește un sistem de GPS dezvoltat de către colegii mei. Este un sistem care este rezistent la bruiaj. Acest dispozitiv detectează momentul în care fotografiile și observațiile asupra sateliților sunt făcute cu precizie de ordinul zecilor de nanosecunde. O altă companie românească dezvoltă sisteme pentru misiuni pe Marte. Acum 2 luni am contractat două proiecte cu Agenția Spațială Europeană și cu NASA. Acest echipament complex care are rolul de a închide și a menține etanș un sample container care are rolul de a aduce pe Pământ 100 de grame de regolit ce prelevați de pe Phobos, una din lunile lui Marte. E clar că sateliții reprezintă viitorul în tot ceea ce înseamnă telecomunicații. Practic vorbim astăzi despre 5G, despre 6G. Un satelit îți oferă posibilitatea de a fi conectat oriunde pe glob, în vârful muntelui, în deșert, pe mare. Sunt mult avansate decât cele pe care le-am folosit eu acum 41 de ani în spațiul cosmic, dar în același timp ce se vede în expoziția aceasta arată cât de implicată este România în cercetări spațiale și în aplicații. Acest dispozitiv, fabricat de Institutul de Microtehnologie, va fi lansat din Guiana franceză. Este un mare avans din punct de vedere științific. Deci mai sunt coronografe, dar cel care va zbura pe proba 3 se bazează și pe alinierea două corpuri zburătoare. Conflictul din Ucraina, în primul rând, ne afectează, e vorba de participarea la misiunea Euclid. Misiunea Euclid trebuia lansată anul viitor cu o navă Soyuz lansată din Guiana franceză și Agenția Spațială Europeană a amânat misiunea pentru 2024, care se va lansa cu nava Ariane 6, dar sunt probleme fiindcă orice amânare înseamnă niște costuri suplimentare, înseamnă pierderea unor echipe de cercetare și de experți. Our world has never been more threatened. So we have these main characteristics of security challenges: unpredictable, rapid, intense, and we have to face this situation now. România are de plătit 100 de milioane de euro pentru a redeveni membru cu drepturi depline în Organismul Spațial European. Din 2017, cotizația nu a fost achitată la timp. Căutăm să găsim o cale de mijloc în care să plătim cât mai mult în această sumă, fără să periclităm echilibrul fiscal bugetar al țării. Impactul de multiplicare este de 8, 10, 12 ori, deci o investiție extrem de rentabilă pentru România. De la începutul conflictului din Ucraina, tehnologiile spațiale au ajutat la identificarea victimelor și la protecția față de atacurile cibernetice.